Asociația Obștească Centrul de Resurse Univers a inițiat proiectul Cartografierea și promovarea resurselor culturale din raionul Drochia. Prin acest proiect, inițiatorii își propun identificarea și transpunerea pe o hartă a celor mai importante obiective culturale și turistice, care reprezintă adevărate comori ale raionului. Membrii echipei de implementare au început deja procesul de studiere și colectarea informației prin vizitarea localităților din raionul Drochia. Ce locuri și oameni au descoperit, aflăm din interviul realizat de colega Diana Istrate cu Cristina Țurcanu, coordonator de proiect. Proiectul cultural Cartografierea și promovarea resurselor culturale ale raionului Drochia a fost aplicat de către ONG Univers, Centru de Resurse de la Drochia, în cadrul programului de finanțare a Ministerului Educației, Culturii și Cercetării pentru organizațiile non-guvernamentale. Beneficiarii proiectului, desigur că este nemijlocit Direcția Cultură, Turism, Tineret, Sport și toți cei care reprezintă autoritățile publice locale de nivel 1. Scopul proiectului ne l-am propus sporirea potențialului turistic al raionului Drochia, prin creșterea interesului față de patrimoniul cultural, material și imaterial a tinerilor, inclusiv valorificarea și cercetarea resurselor culturale în contextul dezvoltării comunității. Promovăm raionul Drochia ca destinație turistică prin cartografierea și cercetarea, dar și valorificarea resurselor culturale, salvgardarea moștenirii culturale și predarea acestei moșteniri tinerii generații în scopul continuității neamului, dar și conștientizarea și implicarea elevilor și tinerilor în procesul de identificare a tradițiilor și obiceiurilor autentice, a obiectivelor de patrimoniu și a resurselor culturale umane. Și aici vorbim de meșteri populari, povestitori, patrimoniu cultural imaterial, cântece vechi, legende, dar totodată și să promovăm producătorii locale din cele 28 de localități ale raionului Drochia. Având în vedere că prin strategie de dezvoltare a culturii 2020, în care se menționează că patrimoniul cultural devine o prioritate națională, acest proiect în raionul Drochia a venit la țanc, să zic așa, pentru că ne-am mobilizat toți actorii principali din domeniul culturii în implementarea acestui proiect. Urmează a fi editate 28 de cărți, fiecare localitate să aibă o carte a sa, o carte de vizită cu cele mai reprezentative resurse umane, culturale din localitate, dar pentru Direcția Cultură este primordial acest proiect pentru că deja actualizăm o bază de date cu meșterii populari, producătorii locali, cu angajații, situația caselor de cultură care se află la ordinea de zi. Echipa de implementare deja am văzut că a pornit prin localitățile din raionul Drochia în procesul acesta de studiere și colectare a materialului. Ce oameni ați descoperit? Am văzut că doamnele și-au scos din casă cele mai frumoase lucruri făcute de ele, toată zestrea. Echipa de implementare sunt angajați din domeniul culturii din orașul Drochia, de la Direcția Cultură, specialiști din diferite domenii și vorbim de muzicieni, folcloriști, specialiști în domeniul patrimoniului mobil. Mergând prin localități, într-adevăr, am descoperit atâtea lucruri, am luat la puricat fiecare localitate, stând în aceste sate câte 2-3 zile, într-adevăr am descoperit atâtea lucruri și am ajuns la concluzia împreună cu echipa mea că nimic încă nu este pierdut. Avem atâția oameni de valoare care trebuie scoși din anonimat. Cu siguranță cu toții vom cunoaște și oamenii prețioși ai raionului, dar și cele mai valoroase monumente istorice și puncte turistice într-un atlas cultural care va fi disponibil pentru toată lumea. Noi ne-am propus crearea unei pagini web, unde vor fi regăsite pe această pagină toate destinațiile turistice, toți meșterii populari, toate evenimentele culturale, instituțiile de cultură, restaurantele sau serviciile hoteliere. Va fi o bază de date actualizată pentru cei care vor dori să viziteze raionul nostru. Urmează să fie editată o carte a raionului Drochia și am denumit-o Tezaur Drochian. Să știți că am mai inclus un capitol în aceste cărți gospodinele din localitățile raionului cu acele rețete de bucate tradiționale și aici vorbim de alivancă, sărbușcă, sarmale, babă neagră ca la nord, unde în fiecare localitate, fiecare gospodină are rețeta ei.
și mai urmează a fi filmat un film documentar, o carte de vizită a raionului. Câte localități ați vizitat? Ce urmează să mai realizați în viitorul apropiat? Chiar dacă suntem în pandemie, ținând cont de toate restricțiile, echipa a mers în localități și deja am finalizat cartografierea tuturor celor 28 de localități din raion. Acum urmează maparea acestor informații și cercetarea lor, după care urmează să edităm această carte a raionului și proiectul se va finaliza cu un simpozion științific, un târg cu toți meșterii populari, dar vedem cum o să-l facem, pentru că trăim în perioada asta de pandemie. Sunt sigură că primarii vor fi la fel de încântați când vor primi aceste cărți pe care le oferim din cadrul proiectului pentru localitățile dumnealor.